În momentul de față, forma de angajare, stricto sensu, prevăzută de Codul Muncii în România, este contractul individual de muncă. Indiferent de modalitatea în care se desfășoară activitatea, indiferent de forma de organizare pe care o alege antreprenorul, contractul individual de muncă este în momentul de față unica modalitate de realizare a muncii în sensul legii. Contractul individual de muncă cunoaște, potrivit acestui act normativ, o grămadă de posibilități. Regula, evident, este contractul individual încheiat pe normă întreagă de 8 ore pe zi, 40 de ore pe săptămână. În acest contract individual de muncă, normal că se prevăd drepturi și obligații pentru ambele părți, angajator și angajat. Spre deosebire de orice alt contract de natură civilă, acest contract individual de muncă are o caracteristică aparte, și anume inegalitatea părților. Și inegalitatea părților implicate rezidă dintr-un aspect esențial, răspunderea și modalitatea de subordonare a angajatului față de angajator. Salariul este cel care contează și pentru angajat și pentru angajator, din motive diferite. Există în România noțiunea de salariu minim pe economie. În momentul de față, hotărârea Guvernului 935 din 2019 ne-a diferențiat nivelul salariului minim în funcție de studii și de vechime. În momentul de față, dacă minimul minimului este 2230 de lei, potrivit acestui act normativ, pentru prima dată, în cazul salariaților cu studii superioare și cu o vechime de minim un an în domeniul studiilor superioare absolvite, evident, este în acest moment de 2350 de lei lunar. Este minimul. Există o întreagă teorie, să zicem așa, dacă există sau nu posibilitatea desfășurării unor activități cu titlu de muncă în momentul de față, în afara cadrului legal al contractului individual de muncă. În condițiile în care vorbim despre salariat, nu. Contractul de muncă este unica formă care conferă această calitate de salariat. Noțiunea aceasta de sănătate și securitate în muncă, din păcate, în foarte multe cazuri, se reduce în accepțiunea unora la fișa de protecție a muncii. Este mult mai mult de atât. Obligațiile și ale angajatului și ale angajatorului sunt atât de amplu reglementate din anul 2006 începând, încât noțiunea de protecție socială pe care o oferă statul român angajaților este poate de multe ori echivalată și atinsă de noțiunile acestea de protejare a salariatului, pe care un angajator poate, trebuie și se simte obligat să o facă pentru a avea grijă de sănătate și de securitate muncă. Din noțiunea și din această calitate de salariat decurg evident și beneficiile. Beneficiile care înseamnă protecția socială, inclusiv cele referitoare la sănătate, la posibilitatea obținerii unor avantaje, într-un fel, sau compensații materiale în caz de desființare a unității, de compensații sau ajutoare în caz de îmbolnăvire la locul de muncă sau îmbolnăvire profesională sau accidente legate de muncă sau în timpul muncii, sau în caz de pensionare. Toate aceste beneficii, pentru că sunt totuși niște beneficii ale salariatului, decurg exclusiv doar din această calitate. Toate celelalte profesiuni liberale, exercitate în baza oricăror altor forme, declarații de asigurare, contracte de asigurare, ele fiind exercitate în baza unor decizii de numire sau pentru că desfășurăm o profesie liberală de gen avocat, notar, medic sau orice altceva,
niciunele dintre acestea nu conferă calitatea de salariat. În cazul acelor unități, să zicem, mai mici, gen PFA, întreprinderi individuale, norma și obligația de a folosi munca strict în condițiile existenței unui contract individual de muncă sunt la fel de valabile.